Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cum ei știu? Din cauza un de Iar acum, pentru a explica asta, o să mergem. Deci dacă nu ai ascultat proteina de ieri, nu o să fac o recapitulare, va trebui să o ascult ca să înțelegi ce urmează acum. Deci, o să mă duc să citesc un text foarte cunoscut, o întâmplare tare cunoscut care se întâmplă în viața lui Moise, care ne va învăța un lucru care ne ajută a înțelege despre un de lemn. Pentru că fetele se pregătesc și un element în pregătirea lor au 6 luni în cartea Estere, 6 luni cu un de lemn. Și e clar că acest un de lemn, când te uiți în toată Scriptura, din Vechiul până în Noul Testament, un de lemn are un rol și reprezintă ceva destul de important, care e important să înțelegem, pentru că ne va ajuta să nu pierim. Dacă poporul pierde din lipsa de cunoștință, cu cunoștința poporul nu pierde. Și Dumnezeu, în dragostea Lui, în înțelepciunea Lui, tocmai a folosit aceste simboluri vizibile ca să înțelegem anumite adevăruri invizibile, dar foarte importante. Voi citi din Exodul 34. Exodul 34. Și Biblia zice așa. Versetul 27. Încep de la versetul 27. Domnul a zis lui Moise: scrieți cuvintele acestea, căci pe temeiul acestor cuvinte închei legământ cu tine și cu Israel. Moise a stat acolo cu Domnul 40 de zile și 40 de nopți. N-a mâncat deloc pâine și n-a băut deloc apă. Și Domnul a scris pe tablele cuvintele legământului, cele 10 porunci. 40 de zile, 40 de nopți, fără mâncare, doar în prezența lui Dumnezeu. Este supus pentru o perioadă la o atmosferă diferită decât cea normală. Asta, de fapt, prin asta a trecut și Estera și, să zic, colegele ei. Pentru 12 luni au fost pus într-o atmosferă specială pentru transformarea lor, pentru schimbarea lor. Când se întâmplă ce citesc acum, Moise se întâlnise deja cu Dumnezeu. Nu era prima dată. Moise primise deja multe cuvinte, instrucțiuni de la Dumnezeu și s-a dus în Egipt, a făcut semnele care a făcut poporul a ieșit din Egipt. Deci, nu numai că Moise s-a întâlnit deja de câteva ori cu Dumnezeu, dar a și făcut lucrarea lui Dumnezeu. Deci vreau să spun, nu este un nou întors la Dumnezeu în acest capitol. Are totuși experiențe cu Dumnezeu. Da. Și totuși, când stă aceste 40 de zile, verset 29, Biblia zice: Moise s-a coborât de pe muntele Sinai cu cele 2 table ale marturiei în mână. Deci scopul pentru care el a stat în prezența lui Dumnezeu era să primească cuvântul sau cuvintele legământului și să le scrie. Asta era scopul pentru care s-a dus acolo. Însă pentru a împlini acest scop, el ar trebui să stea acolo această perioadă. O anumită perioadă. Un lucru care nu mai știm să facem. Să stăm acolo
în prezența lui Dumnezeu pentru o anumită perioadă. Prea repede fugim de acolo. Unii nici nu pun piciorul acolo. Scopul lui era să primească cuvintele legii. Și se coboară cu tablele, două tablele mărturii în mână. Pentru asta s-a dus. Și totuși, Biblia menționează altceva. Și anume, când se cobora de pe munte, nu știa că pielea feței lui strălucea. Pentru că vorbise cu Domnul. Aron și toți copiii lui Israel s-au uitat la Moise și iată că pielea feței lui strălucea și se temeau să se apropie de el. Ok. Am vorbit despre această expresie 12 luni la Sephora. Bine, unii știu că nu va conveni expresia asta pentru că nu e așa spirituală. Dar încerc să folosesc lucruri cunoscute pentru a ilustra pur și simplu. Putea să fie 12 luni la salon sau nu știu ce. Dar trebuie luat dintr-un punct de vedere, să zic, spiritual. Am văzut că scopul pentru care fetele au fost puse acolo este să dobândească un alt tip de frumusețe, dincolo de cea care ei o aveau deja. Și normal că această frumusețe rafinată, ca să zic așa, nu știu cum să o numesc, adică acel tip de frumusețe care ele trebuia să dovedească, venea în mod natural ca rezultatul tratamentele, ca să zic așa, cosmetice prin care ele treceau. Când Moise se duce să ia cuvintele, scopul lui nu era să-i strălucească fața, absolut. Nici nu i-a trecut prin cap, pentru că Biblia chiar zice, el nu știa când s-a coborât de acolo. Dar el s-a dus să ia tablele legii, dar pentru că a stat acolo, în prezența, în acea atmosferă, într-o perioadă destul de lungă, când a coborât de acolo, s-a întâmplat o transformare de care el nici nu era conștient. Da, poți să te rogi într-un fel în care se întâmplă transformare în viața ta, de care nu ești conștient și ceilalți sunt cei care o să-ți spună, dar tu ești mai calm. Ai mai multă răbdare. Nu mai ești angajat la cremvuștilă. Cei care le sare muștar foarte ușor, așa le zic ei, angajat la cremvuștilă. E firma aia care e firma aia care vinde muștar, cremvuștilă. Da. Să zic, păi tu mai ești angajat la cremvuștilă. Și tu nu ești conștient de asta. Pentru că s-ar putea chiar când tu te rugai, când tu stăteai împreună când tu îl căutai pe Dumnezeu, poate nu te-ai rugat, Doamne, fă să fiu mai calm, să nu mai supăr pentru nimic așa. Nu te-ai rugat pentru asta. Poate te rugai, Doamne, vreau să te cunosc. Și în căutarea asta, în a vorbi cu Dumnezeu, se întâmplă ceva, o transformare de care nu ești conștient, pentru că ai stat acolo. Deci, fața lui Moise strălucește pentru că a vorbit cu Dumnezeu. Deci, când iese din acea perioadă de izolare, că de fapt despre asta este vorba, izolare, singur cu Dumnezeu, când iese de acolo, vine cu ceva peste el. O strălucire peste pielea lui.
Pielea lui strălucește. Deci pielea lui există o substanță care e acum e peste pielea lui. Fața pielei strălucea. Există acum o substanță peste pielea lui. O substanță care nu era înainte. Că trebuia să fie ceva. Din moment ce copiii lui Israel puteau să vadă fizic. Deci era o substanță acolo. Numește cum vrei tu, eu numesc substanța. Tu poți să le numești particule de lumină sau ce vrei tu, dar în moment Biblia zice pielea lui strălucea. Unii din voi, nu, sau mai corect spus, unele din voi mai puneți anumite unt de lemn, între ghilimele, pe pielea voastră ca să strălucească. Există substanțe când le pui sau unii, de exemplu, adolescenți, nu cred că oameni mari fac sau poate unii și mari, că pun niște chestii pe piele ca să clipească așa, știi, când sunt sărbători. De aceea spun, dacă fața lui Moise, pielea lui strălucea, peste pielea lui a fost o substanță care facea că pielea lui acum să strălucească. Și substanța respectiv era rezultatul de faptul că, ascultă, vorbise cu Dumnezeu. Acum, copiii lui Israel n-au fost acolo unde el a stat 40 de zile cu Dumnezeu. N-au fost acolo. N-au fost martori ce Dumnezeu a zis, ce el a primit, ce el a scris bine. După, ok, vor citi o parte vor citi din ce a scris în tablele, dar ei nu erau prezenți acolo. Dar, când Moise coboară de acolo, lor le este o frică de el, care înainte nu avea. De ce? Pentru că are o substanță peste pielea lui. Și nu de Moise se tem ei, dar ei se tem de această strălucire, această substanță de pe pielea lui. Și deși Moise este pe munte singur, ei n-au fost acolo. Dar când ei văd această substanță de pe pielea lui, ei știu omul acesta s-a întâlnit cu Dumnezeu. Atunci pot înțelege când am zis, cum ei știu din cauza undele? Pentru că demonii nu o să stea să calculeze cât te-ai rugat, cât ai ținut post. Nu. Dar dacă ai stat în rugăciune, dacă ai stat în post, se creează o substanță asupra ta. Care ele, ca și ființe spirituale, pot percepe. Și această strălucire, în urma postul și rugăciunea ta, asta le sperie, asta le face să se supună, nu tu. E important să știi asta. Este un de lemn pe pielea ta. Și e clar că când vorbim de strălucire, există grade în strălucire. Și în lumea spirituală există o strălucire. De exemplu, Pavel spune, nu mai duc să citesc ca să nu fiu lung, Pavel vorbește de o star are o strălucire diferită dintr-o altă star. Și apoi zice, altă este strălucirea soarelui, altă este strălucirea lunei și o star diferă și de o altă star în strălucire. În lumea spirituală se văd străluciri. Și în funcție de magnitudinea strălucirea ta, duhurile rele știu, există un soi, de exemplu, care ascultă doar cei care au strălucirea soarelui. Dacă strălucesc ca stelele, ei se vor împotrivi. O să zic, nu tu, să vină altul. Și de aceea vezi că anumite situații reușesc să le rezolv, alții nu reușesc să le rezolv.
De aceea, ideea de 12 luni la Sephora, această idee să te izolezi ca să dobândești mai mult decât ai acum, este important. De ce? Pentru că sunt situații care vor cere de la tine o altă strălucire. Dar o să mă opresc aici. O să continuăm mâine să vorbim despre un dilem. Dar azi am vrut doar să completez întrebarea de ieri și răspunsul care l-am dat. Strălucire. Un dilem aduce o strălucire. Continuăm mâine. Dumnezeu să te ajute să strălucești mai mult. Strălucești deja, dar există mai multă strălucire. Spune, Doamne, vreau să strălucesc mai mult. Que Dieu te bénisse.